Dragii mei, înainte să începem această rugăciune de dimineață inspirată din Psalmul 143, vă rog, cu toată inima, să apăsați pe butonul de abonare. Sunteți parte din această familie binecuvântată și fiecare dintre noi are nevoie de susținere și rugăciune în fiecare zi. Rămâneți până la final, căci Dumnezeu are un cuvânt pentru sufletul tău. Să pornim împreună pe această cale a rugăciunii, cu credință, cu speranță și cu nădejde în Domnul. Doamne, ascultă-mi rugăciunea în această dimineață. Deschide cerul și privește la mine, robul tău, care stă smerit înaintea ta, cu inima frântă și duhul zdrobit. Știu, Doamne, că doar în Tine găsesc alinare, doar în Tine este speranța mea și izbăvirea sufletului meu. Astăzi vin cu gândurile mele, cu fricile mele, cu slăbiciunile mele și le așez la picioarele Tale. Doamne, nu mă judeca după păcatele mele, ci privește la mine prin mila și îndurarea Ta cea mare. Tată Ceresc, îți mulțumesc că mi-ai dăruit această zi. Mulțumesc că mi-ai dat suflare, lumină și pace. Dă-mi putere, Doamne, să biruiesc ispitele de astăzi. Ajută-mă să nu mă las doborât de întristare, de grijile vieții, ci să-mi ridic ochii spre Tine, Cel ce ești sprijinul meu neclintit. Doamne, învață-mă să fac voia Ta, căci Tu ești Dumnezeul meu, Tu ești stânca și adăpostul meu, chiar și atunci când valurile lumii se ridică împotriva mea. Părinte, în această dimineață mă rog să mă cureți de orice nelegiuire, să-mi luminezi mintea cu înțelepciune, să-mi păzești pașii de tot răul, să-mi ferești inima de gânduri rele și de răutate. O, Dumnezeule, atinge-mă cu harul Tău și umple-mă de dragostea Ta, ca să pot fi lumină pentru cei din jurul meu. Să nu las niciun cuvânt rău să iasă din gura mea, ci doar ceea ce zidește, mângâie și înalță. Doamne Iisuse Hristoase, îți încredințez astăzi familia mea, pe cei dragi ai mei, pe cei ce sunt departe și pe cei care sunt bolnavi. Îți cer, Tată bun, să-i ocrotești cu brațul Tău puternic, să-i binecuvântezi cu pace și sănătate, să le deschizi uși acolo unde nu mai văd ieșire. Fii sprijin pentru cei ce nu mai au putere, fii mângâiere pentru cei singuri și alinare pentru cei ce plâng. Doamne, ascultă-ne rugăciunea și nu trece cu vederea strigătul nostru. Duhule Sfinte, vino peste mine acum și umple-mă de prezența Ta. Fă din inima mea o grădină roditoare, unde să crească roadele Duhului, dragostea, bucuria, pacea, îndelunga răbdare, bunătatea, credincioșia, blândețea, înfrânarea poftelor. Nu vreau să fiu biruit de rău, ci să biruiesc răul prin bine, să răspund la ură cu dragoste, la răutate cu bunătate, la răceală cu căldura inimii Tale. Doamne, când sufletul meu este apăsat, când dușmanii mă înconjoară sau când nu mai văd lumină înainte, ajută-mă să nu uit că Tu ești cu mine. Chiar dacă toți m-ar părăsi, Tu rămâi credincios promisiunilor Tale. Îți cer să mă ridici atunci când sunt căzut, să mă întărești când sunt slab și să-mi dai credință acolo unde nu mai văd nicio speranță. Dumnezeule, Tu ai făcut minuni din vechime, arată-ți și astăzi slava în viața mea. Mă rog, Doamne, pentru toți cei care ascultă această rugăciune acum. Poate sunt în durere, poate au sufletul împovărat sau trec prin încercări grele. Ridică-i, Doamne, și arată-le că Tu ești aproape. Dă-le încredere, dă-le curaj, dă-le tăria să meargă înainte, chiar dacă drumul pare greu. Atinge-i, Doamne, cu iubirea Ta, vindecă-i, eliberează-i și binecuvântează-i.
Nu mă lăsa, Doamne, pradă gândurilor negre, nu mă lăsa să mă pierd în deznădejde, ci adu-mă înapoi la lumina Ta, la cuvântul Tău care dă viață. Fă-mă, Doamne, să mă încred în Tine cu toată ființa mea, să nu mă tem de nimic, să nu mă clatin, chiar dacă valurile lumii sunt mari. Îți dau viața mea, inima mea, toate gândurile mele, pentru că știu că în mâna Ta sunt pe deplin în siguranță. Doamne, Tu cunoști tot ce este ascuns în sufletul meu, tot ce mă doare și tot ce mă frământă. Iartă-mă, Dumnezeule, pentru clipele când m-am îndoit, pentru momentele când am fost slab și n-am știut să-Ți mulțumesc. Dă-mi un duh nou, pune în mine dorința de a Te căuta în fiecare zi, de a mă ruga și de a mă apropia mai mult de Tine. Astăzi, Tată, îți cer să-mi dai o inimă blândă și smerită, să fiu atent la cei din jur, să nu trec nepăsător pe lângă cel în nevoie, să fiu o mângâiere pentru cel întristat și o vorbă bună pentru cel abătut. Învrednicește-mă, Doamne, să port lumina Ta oriunde merg, să fiu sare și lumină în această lume atât de tulbure. Doamne, binecuvântează pașii mei de astăzi, ferește-mă de orice rău, de orice ispită, de orice cursă a celui rău. Nu lăsa să mă atingă niciun plan al vrăjmașului, ci acoperă-mă cu sângele Tău și pune un zid de foc în jurul meu și al familiei mele. Dă-mi înțelepciune în alegerile pe care le fac. Condu-mă pe cărarea dreptății și nu lăsa să mă abat nici la dreapta, nici la stânga. Dragostea Ta, Doamne, să fie scutul și pavăza mea. Oricât de greu mi-ar fi, știu că nu sunt singur, știu că Tu veghezi asupra mea și nu mă lași să mă pierd. Îți mulțumesc, Doamne, că m-ai ascultat și astăzi, că mi-ai primit rugăciunea și că ești cu mine în fiecare clipă. Fă-mă, Doamne, să nu uit niciodată cât de mult mă iubești. Rămâi până la final, dragă suflet, căci fiecare cuvânt rostit în această rugăciune are putere. Dumnezeu lucrează în ascuns, chiar și atunci când nu vezi. Și acum, Doamne, îți mulțumesc pentru tot ce vei face astăzi, pentru fiecare ușă pe care o vei deschide, pentru fiecare minune pe care o vei săvârși în viața mea. Amin. Doamne, nu vreau să încep această zi fără Tine. Am nevoie de prezența Ta mai mult decât de orice pe lume. Îți cer, Părinte Ceresc, să cobori peste mine cu pacea Ta, să-mi liniștești mintea și să-mi umpli inima cu dragostea Ta nesfârșită. Nu mă lăsa pradă îngrijorărilor, nu mă lăsa să mă pierd în gânduri fără speranță. Tu ești Cel care dă viață, Cel care ridică și tămăduiește, Cel care poate face minuni în locuri unde omul nu vede nicio ieșire. Tată, binecuvântează fiecare clipă a acestei zile. Fă să pot vedea frumusețea Ta în lucrurile mărunte, în zâmbetul unui copil, în ciripitul păsărilor, în lumina soarelui care pătrunde prin geam. Ajută-mă să fiu recunoscător pentru fiecare dar, să nu trec cu vederea binecuvântările pe care le primesc zi de zi. Îți mulțumesc pentru că m-ai păzit în noaptea ce a trecut, pentru că ai vegheat asupra mea, asupra familiei mele și nu ne-ai lăsat lipsiți de ajutorul Tău. Doamne, pentru cei bolnavi mă rog acum, mâna Ta să atingă trupurile lor, să aducă vindecare, să îndepărteze orice boală, orice suferință. Dă-le, Doamne, putere să rabde și să nu se piardă cu firea. Întărește-i pe cei ce au inima grea, pe cei ce nu mai văd ieșire. Adu alinare celor care plâng, adu mângâiere celor care suferă în taină, adu lumina Ta peste cei ce stau în întuneric.
Rugăciunea mea, Doamne, nu este doar pentru mine, ci pentru toți cei ce Te caută astăzi. Adu în casele lor pace, adu în inimile lor speranță, adu în viețile lor credință, fă să se simtă iubiți, să simtă că nu sunt singuri, că Tu ești cu ei în fiecare clipă. Ridică-i pe cei căzuți, ajută-i pe cei slabi, luminează-i pe cei care nu mai văd rostul vieții. O, Dumnezeule atotputernic, ai milă de poporul Tău. Îndură-te de cei ce sunt departe de casă, de cei risipiți prin străinătate, de cei care și-au pierdut rădăcinile și nu mai găsesc alinare. Adu-i acasă, la inima Ta, adu-i aproape de dragostea Ta, fă-i să simtă că sunt prețioși și iubiți de Tine, indiferent unde s-ar afla. Doamne, când mă gândesc la Psalmul 143, mă regăsesc în fiecare cuvânt. De atâtea ori am strigat către Tine din adâncul necazului, de atâtea ori am cerut ajutor când nu mai aveam nicio putere și Tu, Doamne, nu m-ai părăsit niciodată. Ai venit lângă mine cu blândețe, mi-ai șters lacrimile, mi-ai vorbit pe limba inimii mele și m-ai încurajat să merg mai departe. Îți cer, Doamne, să mă înveți să am răbdare, să nu mă grăbesc să trag concluzii greșite despre viață. Dă-mi înțelepciune să văd că fiecare încercare are rostul ei, că nimic nu este întâmplător și că Tu conduci totul cu mâna Ta cea bună. Ajută-mă să am credință, să nu mă clatin, chiar dacă în jurul meu totul pare fără speranță. Doamne, mă rog pentru tinerii din lumea aceasta, pentru copiii care cresc fără dragoste, fără repere, fără speranță. Fii Tu tată pentru cei fără părinți, fii Tu călăuză pentru cei care rătăcesc, fii Tu lumină pentru cei care nu Te cunosc. Sădește în ei dorința de a Te căuta, de a-Ți sluji și de a-Ți urma calea, chiar dacă lumea îi îndeamnă altfel. Mă rog pentru bătrânii noștri, Doamne, pentru cei care și-au trăit viața cu credință, dar acum sunt singuri, uitați sau bolnavi. Fă să nu se simtă povară, fă să nu se simtă respinși, ci ajută-ne pe toți să le arătăm dragostea Ta, să le dăm onoarea cuvenită și să îi sprijinim la nevoie. Dă-le sănătate, pace și mulțumire sufletească în anii bătrâneții. Rugăciunea mea se înalță pentru cei care nu mai pot să se roage, pentru cei ce au obosit, pentru cei ce au pierdut nădejdea, pentru cei ce nu mai cred că există scăpare. Doamne, ajută-i să vadă că nimic nu este prea greu pentru Tine. Fă să simtă prezența Ta, să audă șoapta Duhului Sfânt în inima lor și să primească putere să se ridice. Doamne, dă-mi astăzi curajul să spun adevărul, să mărturisesc credința, să nu mă rușinez de numele Tău, să pot ierta pe cei ce mi-au greșit, să pot binecuvânta pe cei care m-au rănit, să pot să iubesc pe cei care nu mă înțeleg. Dă-mi o inimă ca a Ta, plină de compasiune, de răbdare și de bunătate. Suflete drag, nu uita că fiecare zi este o binecuvântare. Nu lăsa grija să-ți fure bucuria, nu lăsa teama să-ți umbrească sufletul. Pune-ți nădejdea în Dumnezeu, rostește această rugăciune cu credință, iar Domnul va lucra tainic în viața ta. Chiar dacă nu vezi astăzi răspunsul, chiar dacă uneori pare că nu se întâmplă nimic, Dumnezeu nu întârzie niciodată. El vine la timp, El știe ce ai nevoie și îți va da mai mult decât ai cerut sau ai gândit. Doamne, păzește gândurile mele astăzi, să nu mă lași pradă fricii sau deznădejdii. Pune în mine gânduri de pace, gânduri de încurajare, gânduri de bucurie și mulțumire. Să văd mâna Ta în tot ce se întâmplă și să știu că Tu ești stăpân peste toate. Dă-mi credință neclintită, răbdare până la capăt
și dragoste față de aproapele meu. Îți mulțumesc, Doamne, pentru că nu m-ai părăsit niciodată. Chiar și atunci când am greșit, chiar și atunci când m-am îndepărtat de Tine, Tu m-ai chemat înapoi cu blândețe. Îți mulțumesc pentru dragostea Ta care nu obosește, pentru harul Tău care mă ridică, pentru pacea Ta care depășește orice înțelegere. Rămâi aproape până la sfârșit, drag ascultător, pentru că Dumnezeu are încă multe să-ți spună. Și dacă ai pe inimă o cerere, roagă-te împreună cu mine cu nădejde și cu credință că Domnul te ascultă chiar acum. Doamne al îndurărilor, privește-mă în această dimineață cu milă și bunătate. Când sufletul meu se zbate în frică și neliniște, Tu, Doamne, adu liniște, adu pace, adu lumina Ta. Pune mâna Ta peste inima mea și ia de acolo toată povara, toată îngrijorarea, toată apăsarea. Tu ai spus în cuvântul Tău, nu te teme, căci eu sunt cu tine. Și eu mă agăț de această promisiune, mă încred în Tine, chiar dacă drumul pare greu, chiar dacă nu văd ieșirea. Astăzi vreau să Te slăvesc, Doamne, pentru toate câte le-ai făcut pentru mine, pentru pâinea de pe masă, pentru aerul pe care îl respir, pentru fiecare răsărit de soare și pentru fiecare apus, pentru familia pe care mi-ai dat-o, pentru prieteni, pentru toți cei care mi-au făcut bine, dar și pentru cei care m-au încercat. Îți mulțumesc pentru că, din fiecare experiență, Tu ai scos ceva bun pentru sufletul meu. Îți cer, Doamne, să mă ajuți să trăiesc astăzi cu recunoștință, să nu mă plâng de greutăți, să nu mă uit la ce-mi lipsește, ci să mulțumesc pentru ce am, să văd în fiecare clipă ocazia de a mă apropia de Tine, să mă bucur de tot ce mi-ai dat, să trăiesc fiecare zi ca pe un dar neprețuit. Părinte Ceresc, mă rog pentru toți cei care ascultă această rugăciune. Poate unii sunt singuri, poate unii simt că nu-i mai aude nimeni, că nu-i mai înțelege nimeni. Te rog, Doamne, să le vorbești acum, să le arăți că Tu nu i-ai uitat, că le cunoști lacrimile, durerile, fiecare suspin al inimii lor. Mângâie-i, Doamne, și ridică-i, dă-le curajul să creadă din nou, să spere din nou, să iubească din nou. Dă-ne, Doamne, un duh de înțelepciune și de descoperire, să Te cunoaștem mai mult, să înțelegem voia Ta, să trăim potrivit cu adevărul Tău. Ajută-ne să ne rugăm cu toată inima, să nu obosim, să nu renunțăm, ci să rămânem statornici, convinși că orice rugăciune rostită cu credință ajunge la Tine. Doamne, fă ca azi să nu vorbim de rău pe nimeni, să nu judecăm pe nimeni, să nu răspândim supărare. Pune în noi dragostea Ta, răbdarea Ta și fă-ne asemenea Ție, blânzi, buni și iertători. Să fim o mângâiere pentru cei întristați, un sprijin pentru cei slabi, o încurajare pentru cei descurajați. Mă rog pentru toți părinții care se frământă pentru copiii lor, pentru toți bunicii care poartă greutatea anilor, pentru toți tinerii care caută sens și direcție în viață. Doamne, îndrumă-i, ocrotește-i, luminează-le mintea și inima. Fă să simtă că nu sunt singuri pe acest drum, că Tu ești cu ei, că îi iubești și le vrei binele. Duhule Sfinte, vino și umple casele noastre cu prezența Ta. Îndepărtează orice neînțelegere, orice ceartă, orice răutate dintre noi. Fă ca pacea Ta să domnească peste familiile noastre, peste copiii noștri, peste toți cei dragi nouă. Să fim uniți în dragoste, în credință, în nădejdea că Dumnezeu poartă de grijă celor ce îl iubesc. Doamne, mă rog și pentru cei ce sunt la muncă, pentru cei plecați departe de casă, pentru cei ce trudesc zi și noapte.
dă-le putere, sănătate și bucurie în tot ceea ce fac. Ajută-i să nu uite de tine, să găsească timp de rugăciune, timp de mulțumire, timp pentru suflet. Să simtă că nu lucrează singuri, ci Tu, Doamne, ești cu ei, le deschizi drumuri și le binecuvântezi osteneala. Îți cer, Doamne, să-mi arăți calea pe care trebuie să merg astăzi. Să nu mă las rătăcit de dorințele inimii mele, să nu mă abat de la voia Ta, ci să merg cu pași siguri pe cărarea dreptății. Dă-mi lumină în alegeri, curaj în încercări, răbdare când nu înțeleg de ce se întâmplă anumite lucruri. Suflete drag, rămâi până la final, căci Dumnezeu te vede, te aude și te cunoaște. El are puterea să schimbe orice poveste, să ridice orice om, să vindece orice inimă rănită. Ascultă această rugăciune cu credință și nu te teme, căci Domnul lucrează în taină pentru binele tău. Doamne, ajută-mă să port astăzi pacea Ta oriunde merg, să fiu blând cu cei care mă supără, să fiu răbdător când lucrurile nu merg cum vreau, să fiu mulțumitor chiar și în necazuri. Dă-mi putere să iert, să las în urmă tot ce mă apasă, să mă ridic din orice cădere cu credința că Tu mă ții de mână. Îți mulțumesc, Doamne, pentru că ai primit rugăciunea mea și pentru că vei lucra în viața mea. Îți mulțumesc pentru pacea pe care o simt acum în suflet, pentru că știu că nu sunt singur, că Tu ești cu mine. Dacă simți, rostește și tu această rugăciune din toată inima și vei vedea cum Dumnezeu îți răspunde, chiar și atunci când nu te aștepți. Doamne, Tată al veșniciei, vin din nou înaintea Ta cu sufletul deschis, cu inima plină de mulțumire, dar și cu nevoi adânci pe care doar Tu le cunoști. Mărturisesc înaintea Ta toate slăbiciunile mele, toate temerile mele, toate dorințele mele și cred că Tu, cu puterea Ta, poți schimba orice stare, orice inimă, orice situație imposibilă. Nu lăsa, Doamne, să mă biruie grijile și poverile lumii acesteia. Dă-mi putere să mă ridic deasupra lor, să le privesc prin ochii credinței și să mă încred în Tine chiar și atunci când nu înțeleg ce se întâmplă. Învață-mă să mă rog cu stăruință, să nu încetez niciodată să bat la poarta cerului, să nu mă opresc din căutarea Ta, căci Tu ai făgăduit că cel ce caută găsește, cel ce bate îi se va deschide. Doamne, binecuvântează și astăzi fiecare gând al meu, fiecare cuvânt pe care îl voi rosti, fiecare pas pe care îl voi face. Să nu rănesc pe nimeni, să nu aduc supărare, să fiu un mesager al păcii Tale, un semănător al speranței în această lume obosită. Fă ca prin mine să se vadă dragostea Ta, chiar și atunci când nu rostesc niciun cuvânt, chiar și atunci când sunt tăcut și smerit. Îți mulțumesc, Doamne, pentru fiecare clipă de liniște, pentru fiecare răspuns primit, pentru fiecare zâmbet pe care mi-l dăruiești prin oameni. Îți mulțumesc pentru necunoscutul de azi, pentru ușile care se vor deschide, pentru lucrurile bune pe care nici nu le bănuiesc, dar pe care Tu le-ai pregătit pentru mine. Mă rog, Doamne, pentru pace în sufletul meu și în sufletele tuturor celor care ascultă această rugăciune. Să nu fim tulburați de veștile rele, să nu ne pierdem echilibrul când vin încercările, ci să fim ancorați în credință și nădejde. Fii adăpostul nostru când se pornesc furtunile vieții, fii lumina noastră când noaptea este grea și drumul nu se mai vede. Tată bun, ai milă de toți cei ce nu au astăzi pâine pe masă, care nu au un acoperiș, care nu au cui să spună o vorbă de alinare. Întindeți mâna peste ei,
trimite ajutor, trimite oameni cu inima mare care să aducă speranță acolo unde nu mai este. Dă-le celor lipsiți ceea ce au nevoie, dă-le celor bolnavi vindecare, celor întristați mângâiere, celor singuri prezența Ta. Doamne, nu vreau să uit nicio clipă cât de mult am primit de la Tine. Ajută-mă să fiu recunoscător și să nu iau nimic ca pe ceva de la sine înțeles. Să nu mă laud cu ceea ce am, ci să privesc totul ca pe un dar, ca pe o responsabilitate de a da mai departe din binecuvântările primite. Astăzi, Doamne, Te rog să-mi arăți dacă este vreo cale rea în mine, vreo nemulțumire, vreo amărăciune, vreo neiertare ascunsă. Curățește-mă, spală-mă, înnoiește-mi gândirea, fă-mă după chipul și voia Ta. Vreau să trăiesc această zi cu inima liberă, curată, fără poveri, fără regrete, fără ură. Binecuvântează, Doamne, mâinile mele să facă bine. Binecuvântează ochii mei să vadă frumosul din oameni. Binecuvântează pașii mei să nu rătăcesc pe căi străine. Binecuvântează, Doamne, buzele mele să rostească doar cuvinte ziditoare și pline de viață. Mă rog pentru cei care nu mai găsesc motivație să trăiască, pentru cei care s-au împotmolit în necazuri, pentru cei care nu mai au curajul să spere. Întărește-i, Doamne, ridică-i, arată-le un drum nou, pune oameni potriviți lângă ei, fă o minune în viața lor, chiar astăzi. Dragă suflete, nu renunța să te rogi. Dumnezeu lucrează atunci când nu mai vezi nicio cale. Rămâi aproape, ascultă până la capăt, pentru că Dumnezeu poate schimba totul într-o clipă. Doamne, fie ziua aceasta sub ocrotirea Ta, fie ca pacea Ta să ne însoțească la fiecare pas, fie ca bucuria Ta să ne umple inimile, fie ca speranța să nu ne părăsească niciodată. Îți mulțumesc, Tată, pentru că ești cu mine și astăzi și în veci.